Astăzi plecăm spre Tisamarama, care e o localitate lângă Parcul Național Yala. Cel mai mare parc național din De pe insulă, da, Sri din Lanka. Sri Lanka. Da, suntem la autogar în Matara și ne pregătim să plecăm. Noi am găsit ceva autobuz cu aer condiționat și care mergea mai repede, doar că se pare că nu mai e. Și toată lumea ne cheamă în autobuze, Da. trag de noi, aproape să mergem cu ei. Da, și acum trebuie să ne hotărâm cu care mergem. Păi o să mergem probabil cu autobuz local, pentru că e singura variantă din ce ne-au zis ei. Sper să nu ne auziți. E foarte mare gălăgie aici, e haosul de pe lume. Și e autobuz din ăla cu care am mers noi între orașe. Ați mai văzut deja? Dar nu e problemă că mergem cu el, doar că am fi vrut să mergem pe celălalt care era mai repede, ca și parcurs, adică făceam 2 ore maxim. Cu asta o să facem vreo 3 ore jumate, probabil. Da, și avea aer condiționat celălalt. N-am înțeles care a fost ideea, l-au vorbit la o firmă, nu știu, acum câteva zile, am făcut și rezervare de loc, dar am ajuns aici și zice lumea că nu există, așa că nu știu. Da, o să vedem. Acum Mergem cu din ăsta aia, e? වැටීමත් තැලීමක් වුණත් තෙල් ටිකක් ගාලා බලන්න. කනාඩුවනේ කනල වැට්. සමහරක බාන්ද්‍රයිටිස් රෝගයෙන් නිතර පීඩා විඳින කෙනෙක් වෙන්න පුළුවන්. කැක්කුම් වේදනා ඇති වෙනවා. කනාඩුවනේ ඔය නිදියලුක්කක් පාත වේදනාවක් හිරිවැටීමක්. කෙන්ද පෙරලීමක් වුණා. තෙල් ටිකක් ගාලා බලන්න අඩු වෙනවා. නමුත් ඔබ අද වෙද්දී ඔය හදිසි හන්දි වේදනාවකදී හන්දි තෙල්ලයක් ගන්න ගියොත් Am ajuns. am ajuns. După un drum lung și... Bine, nu a fost drumul așa lung, doar că s-a simțit lung. Că am făcut doar 3 ore jumate. Da, cam așa. 3 ore jumate, dar a fost, Doamne, cât de cald a fost și... Când mergeam nu era cald, doar când stăteam și când se oprea. M-am lipit de scaunul ăla. Și ați văzut ce era în autobuz, Da. cât de aglomerat e de obicei și chiar dacă îi zic că e expres, dar expres înseamnă că nu oprește chiar în toate stațiile, oprește în majoritatea. Da, oprit de foarte multe ori, se tot urcau oameni, la un moment dat era plin, stăteau și în picioare, tot urcau tot fel de oameni care vindeau chestii, Da, da. bilete la loterie. Deci a venit unul cu o cămașă albă și și-a turnat ceva roșu pe el și după a scos o sticluță cu ceva incolor și a turnat acolo și a arătat că se curăță. Și chiar s-a curățat. Deci era, cum să zic, ca la teleshopping, dar în autobuz. Făcea demonstrație pe loc cu înălbitorul ăla chiar funcționează și era ceva pe bază de clor, că mirosea Da, da. clor. Când a Normal trecut- că se curăță dacă e clor. Da, eu eram curios dacă ar fi o cămașă colorată. Deci e ceva, Doamne, dacă nu râzi de ei. Da, și cazarea e ok. Da, vă arătăm și cazarea.
Avem un pat dublu și încă unul de copii, dar nu se doarme nimeni acolo. Avem plasă de țânțar, ceea ce e bine, o masă. Aici veșnicul dulap în care se bagață chestii. Și aici baia. Dar e curat. Chiar curat la banii ăștia. Da, curat, foarte curat. Foarte ieftin. Avem și un suc de ude pe ăla, adică lemn, măr de lemn. Da, fructul ăla ce ne chinuiam noi să-l desfacem, dacă ați Da, văzut. și care mi-a plăcut la gust cel puțin. Așa sucul e bun, dar cred că mai are ceva în el. Deci cât plătim aici? $10 pe noapte. Și Asta avem, înseamnă 47 de lei, aproximativ. și avem și mic dejun inclus. Da, cu tot mic dejun. Nu e chiar în oraș, nu e chiar în Tisa, e la vreo 3 km, 2-3 km de centrul orașului, dar e rezonabil, adică se poate merge și pe jos și cu tuk-tuk-ul. Ne-a lăsat autobuzul fix în fața cazării, pentru că ne-am uitat exact unde să-i spunem să coborâm. Și Da, și aici în față mai e o curte unde să fie micul dejun. da, e o masă afară. afară, probabil acolo o să mâncăm. Și da, asta cred că e cea mai ieftină Da, până acum da. din Sri Lanka. Și avem și aer condiționat, ceea ce e important pentru Da, că... avem aer condiționat și mai avem și un ventilator. Nu știu ce le pune ei pe ambele, dar... Înainte așa erau. Da, probabil Nu era trebuia asta oare. înainte și după l-au instalat și asta. Da, și aici e curtea. O să stăm 4 nopți și vedem dacă mai prelungim sau nu. Păi nu cred că Teoretic deja nu, da. ne-am gândit la ele să mergem spre munți, acum Da. mai putem anula, dar aici vrem să vedem niște animale, poate chiar așa printre sate, orașe, sunt elefanți, am înțeles, pe drum tot felul de păsări și poate facem un safari în Parcul Național Iala și cam atât. Astăzi probabil că o să mergem puțin în oraș, să vedem cum arată orașul și sunt și acolo ceva centre religioase și stupe și... Dar nu e oraș mare, adică Nu, nu. cam cum v-am obișnuit cu orașele din Sri Lanka. Da, și o să mergem puțin la cumpărături, probabil. Bun, deci ne mai vedem. E a doua zi și am venit la micul dejun. V-am zis că l-avem inclus. La un preț de 45 de lei pe noapte să ai și micul ăsta dejun inclus și eu zic că e foarte bine. Da. Avem ceai, ouă, banane, ceva, nu știu ce sunt astea, un fel de clătite bănuiesc, pâine și iar astea nu știu ce sunt. Tot un fel de clătite, dar cred că Un din fel de orez. roti, cred, da. Gata, după micul dejun am ieșit un pic la plimbare pe aici, prin apropiere de cazare. Sunt foarte multe lacuri și zone de astea, așa ca un fel de mlaștini, unde sunt păsări, probabil. Da, am văzut că sunt două lacuri. Unul se Ioda. numește Tisa și unul Ioda. Da, și noi Yes, da. suntem cumva între lacuri. Între astea două, că sunt mai Da. multe. Și acolo cred că e orez, nu? Uite. Da, sunt Păsări. foarte multe plantații de orez în zona asta. Și multe păsări. Pelicani, egrete. Da. Și sunt șanse să întâlnim și elefanți, așa, pentru că zicea lumea pe internet că se plimbau cu motorul și cu mașina și întâlnea elefanți, așa, pe drum, pur și simplu, în timp ce mergeau spre o altă destinație. Am văzut un elefant seara trecută, dar era într-o curte, deci era al cuiva, nu era așa în sălbăticie. Era la departament de arheologie Da, din zona asta și probabil că îl foloseau la diferite... cărat chestii. Da, pe astea, pe zonele unde făceau ei săpături.
arheologice. Și ne-am gândit că poate nu o să fie așa turistică zona asta, dar tot e foarte turistică. Și nu mă refer la faptul că sunt foarte mulți turiști, că nu asta ne... Nu Da, că da. ne deranjează, dar nu asta știi, nu faptul că sunt turiști. Că asta mental, cel puțin mie, îmi dă așa un sentiment de siguranță, că știu că mai sunt și alții vechi cu noi. Dar mă refer la faptul că sunt foarte mulți oameni care te agasează, așa, că te tot întreabă dacă vrei Păi da, tur pentru că- ghidat în parc, dacă... Da, fiind o zonă unde lumea vine doar pentru un safari în Parc Național Iala, cam tot stau o noapte sau două, maxim. Și atunci, când te întâlnești pe stradă cu cineva, te întreabă de unde ești, ce faci, cât stai, după care zice, eu sunt ghid, fac turul Da. în Parc Național Iala. Ai ghid, ai tur. Dacă îi spui că ai, dacă te-ai plătit pe el deja. Eu Ai îți dau, plătit? eu îți fac tur mai ieftin, Da, că eu mai ai sunt- inclus și asta și asta. Și ieri ne-am dus să mâncăm, în timp ce mâncam a venit direct un nene la noi să ne zică, vedeți că fac tururi, sunt ghid, am experiență 20 de ani, fac asta din tată în fiu. Toți fac asta din tată în fiu. E normal că nu, aici au crescut. Da. Asta pe la umbră, Și sunt palmier. după ce am ieșit din locul ăla în care am mâncat, ne-am dus să căutăm o stație de autobuz și am întrebat un domn. La un moment dat și eu, că și eu sunt ghid. Fac și eu safari, deci nu știu, ce să zic, chestiile astea sunt neplăcute, să zic așa, în zonele foarte turistice. Ne-am rezervat și noi safariul, dar nu așa, n-am fost agățați, să zic. Da. Pur și simplu am sunat pe un număr pe care l-am găsit pe internet și ne-am rezervat un tur, dar nu privat, pentru că era mai scump. Un tur privat era $70 de persoană. 70-80, da, depinde de... Da, și un tur cu mai multe persoane era $50 de persoană, deci ne-am luat unul. O să fim maxim 6 persoane în Gata în cap safari, într-un... da, într-un jeep. jeep din ăla. O să fie cam 7 ore. Da, o să fie cam 7 ore, o să plecăm mâine la 4:30 dimineața. O să ne ia de la cazare direct și o să ne întoarcem undeva până în ora 12, nu? Da, cam așa, cu drumul până în parc, că sunt vreo 10 km. Da. O să vedem ce ne iese în cale. N-ai de unde să știi niciodată dacă chiar vezi animale, dacă nimeni nu Da, poate să-ți obiectivul- garanteze asta. Obiectivul principal, toți vor să vâneze leopardul, că este aici în Să Iala. vâneze, să-l vadă. Să vâneze în sensul, da, Da. leopardul de Ceylon sau Ceylon, Da. care e endemic, adică doar în pe insulă trăiește și mai mult în zona asta, în Iala. Nu, cum au început să cânte găinile, să cânte găinile. Suntem aici sub un Palmier. palmier cocotier, adică. Și sper să fie ok turul, pentru că avea și un review prost în ultima zi, dar am ajutat la bune. Acum sperăm să fie ok. Ideea e că n-am plătit nimic momentan. Dar nu ne-au luat nimic avans. Plătim la fața locului dimineața, deci dacă în cazul care mai e ceva, mai avem o zi. Hai să mergem. Mai mergem mai în față, că nu se mai aude nimic. Nu e ușor să-ți alegi un tur ghidat, pentru că la fel, ca și în zonele alea unde ești la mare și toți oferă același tur cu barca, așa e și aici, toți oferă același safari. Prețurile sunt cam aceleași, poate $5 plus minus. Noi ne-am luat tur de jumătate de zi, există și tur de o zi întreagă, Da. unde îți mai oferă și prânzul. Da, prânzul Dar și am zis apa. că totuși ar fi prea mult, pentru că e foarte cald și nu știu dacă rezistăm așa. Da, și da, până la urmă, la ora miezii, cam toate animalele se adăpostesc de soare și cam 2-3 ore, 4, poate stai mai mult așa, în mașină și te plimbi de acolo. Da, și am zis că oricum, dacă ce vedem dimineața, e ok. Și seara era interesant, dar seara la 6 se închide parcul deja, deci nu apuci seara propriu-zis. Da, că da. se noptează pe la 7. În parcurile naționale din Sri Lanka, majoritatea, nu se poate intra fără safari. Nu poți să mergi pe jos așa să te plimbi, Da, nu poți face drumeții. în unele. În unele. În anumite parcuri poți să mergi pe trasee, dar trebuie să plătești aceeași taxă de $25 plus toate taxele și ajungi la vreo 200 de lei ca să faci o drumeție de o zi. Sunt foarte multe parcuri naționale în Sri Lanka, foarte multe. Da, mare parte din suprafața e protejată de
astfel de parcuri. Doar că dacă mergi în mare parte din ele, ajungi să plătești vreo 1000 de euro doar asta. Doar intrările. Da, doar Fără intrările. safari. Fără safari, da. După safari ajung la vreo 2000 de euro. Da. Deci am zis că să mergem în Iala, că e cel mai mare. Da, și după mai vedem dacă mai facem ceva în vreun parc. Poate o drumeție eventual, dacă găsim unul mai... Cu furnică. Da. Da, și cam asta e, că deocamdată cred că ne întoarcem spre cazare. Da, E foarte cald și mai ieșim după masă spre Și- seară. Nu e nici ora 11 și Nu, foarte cald. foarte Nu cald. poți să stai. Da. Mergem, se aud aici și păuni și tot felul de păsări, da, nu le vedem tot timpul. Cineva face duș afară. Da, Da. Are un bazin deasupra și... păi na, dacă ți-e de cald, nu-ți trebuie apă cald. Aici și apa rece e caldă. Da. Da, așa e interesant peisajul, că sunt foarte multe părăzării și foarte multe zone cu mlaștini, tot felul de flori din astea de apă și păsări. Asta da, pe seară mai ieșim, poate reușim să ne plimbăm mai mult printre lacurile astea. Da, mai ieșim și de seară pentru că aș vrea să mergem la un templu. E o stupă foarte mare în mijlocul orezăriilor. Aici, din secolul în II. Tisamarama. Da, din secolul II. Și vedem, poate intrăm în ea. Da. Hello. Hello. Am ajuns la stupa Tisamarama, care vă ziceam că e din secolul al II-lea. Și n-am plătit intrare, dar era un nene care vinde florile astea de nufăr, cred, Așa cred că sunt, da. ca să le lași ca o Da, un fel de ofrandă. ofrandă și la ei se practică asta în fiecare templu. මේවම් මකල් මරණය මතු නොවන්නට පින්දීමකිනි සතු පින්කම කරන නද ඔබ සහ ඔබේ පවුලෙන් අය නමට නොද Aici deja ne descălțăm. Mama, ce frige asfaltul! Hai de mine, ce frige! Mamă, ce Chiar frige! fierbinte. Și ora asta unde se pun? Acolo trebuie să pui florile, nu într Da? Văd că mai sunt acolo. Ne-am tot plimbat în jurul stupei și n-am găsit nicio intrare. Da, e câte o statuie cu Buddha la fiecare punct cardinal. Dar nu e intrare în stupă propriu zis. Și aduc ofrandă la fiecare statuie aproape. Aici cred că stau călugării, pentru că ne-am văzut în templu și am văzut aici câțiva. Și aici, un pic mai în stânga, au grajduri cu vaci, am văzut și, cred că și păsări. Pentru că la fiecare templu am observat că au propriile animale de unde și au
Na, hrană, lapte, ouă. În toți copacii ăștia sunt lilieci. Nu știu dacă reușiți să-i vedeți, dar e plin Se aud, sigur. de lilieci. Sigur se aud. Plin, n-am văzut niciodată atâția la un loc. De mari. Da, Că am văzut lilieci așa crămbat în peșteră, dar erau micuți. dar Ăștia, n-ai văzut atât de mulți în am pește. văzut că era o colonie și Uite, uite. ăștia sunt cât o cioară. Lacurile astea din zona Tisa-Marama sunt mai mult niște locuri de agrement astăzi pentru localnici. Am văzut că sunt câțiva dintre ei care fac baie în lac sau se plimbă cu barca sau cu hidrobicicleta, dar mai mult localnici. Nu am văzut turiști. Mamă, și copacul ăla e plin de lilieci. Și toți cei de acolo din față și ăsta de aici. Hai de capul meu. Dar oare aici stau tot timpul? Da, da, că apar pe hartă, ca punct obiectiv pe Google Maps. Serios? Da. Uite că lângă lilieci am dat și de mai multe. Sunt multe în copacul ăsta. Și au mulți pui. Lacurile de aici din zonă au și o importanță economică sau în trecut au fost amenajate foarte multe canale, cum se observă și aici, pentru a aduce apă de pe lacuri în orezării, pentru că toată zona e acoperită cu orezării și apele din lacuri sunt drenate spre sisteme de irigații. Am citit că ar fi foarte vechi. Ei zic că antici, acum nu știu cât de vechi sunt, că la ce se vede aici sigur e mai nou făcut, dar sistemul în sine are mulți ani istorie. În seara asta am vrut să ne luăm cina de la cazare, pentru că cam la fiecare guest house găsești gazda care îți oferă de mâncare, în schimb, nu știu, în general cam 15 lei un fel de mâncare, 10-15 lei. Da. Și îți face orez, na, ce gătesc ei în general. Doar că în seara asta gazda nu e acasă, Nu s-a putut. nu s-a putut. Și ne-am dus în oraș, am luat mâncarea lor stradală, că am zis că trebuie să încercăm și asta. Mai aștept să fie totul foarte picant, dar... Da, ziceau că nu e picantare, da? Da, ei ziceau a little bit spicy, dar cred că o să fie foarte spicy. Cu ce începi? Alea sunt fel de gogoși Da, foarte dense, spicy. și alea jiuți. Păi da, ca chestia ca un fel de, nu știu, ca un fel de legume amestecate. Astea sunt fel de chiftele. Dar nu știu ce-s babele astea. Deci că ar fi porumb, dar nu chiar. Înăută. Astea sunt bune. Da? Deci, Seamănă cumva cu falafelul, doar că nu știu ce e. nici eu nu știu ce mănânc. Deci un chifteluț de asta costă 10 rupii, În plan, dar nu cu șervețelul. O chifteluță din asta costă 10 rupii, adică 15 bani. da. Și acestea roti. Da, asta e rotiu
care e specific în zona asta de Asia de Sud-Est, că e și în India și în Thailanda. Da. E ca o lipie mai groasă și aia e făcută din făină de nucă de cocos, din ce ziceau ei. Da. Dar sunt bune, putem să mai luăm. Da? Bă, luăm. Nu am și neauri din asta local. Dar e dulce. E dulce? Da. Pe nu merge cu astea. Da. Nu-ți mai duc pe la alt. Mai e unul? Lasă un mic pe care ai dat. Și asta are tot așa prin ea niște urme de Legume, ceva, Legume, ceapă da. verde, nu știu ce-o fi. ardei, chili, evident, că iute. Astea sunt bune, dar trebuie să le mănânci cu ceva. E da, Cu un gem, cu un sos, ceva. da, nu? le mănâncă cu amestecul ăla de legume picante. Dar are și fulgi de cocos prin ea. E da, că de cocos. Mhm. Așa, știi ce mi-am luat? Roti vegetal. Da, roti cu legume. Care e tot un fel de pâinică din aia pe care ei o împachetez așa. Și o umplu cu legume. Picant, evident. Am mai mâncat odată din asta. Și era super iute. Dar acum au zis că e little bit spicy, dar cred că e tot la fel de iute. Asta ce e, samosa? Și aia e samosa, da. Picant? Da, Foarte? foarte. Mi-a dulce. Da, Deci vezi, că- era bine să mergi uneori, dar să nu fie dulce, ca să După se ce- ducă din picant. Sunt foarte bine umplute, adică au umplutură multă. Dar sunt foarte iuți. Și ca ardei, felii de ardei înăuntru. Și ăsta are, cum se zice, fulgi de chili. Am luat și biscuit cu fulgi de chili. Da, deci am luat niște biscuiți care erau maronii așa și am crezut că o să fie de cacao și când ne-am gustat, Nu că erau cu ghimbir, da. da, cu ginger. Dar nu m-am uitat atent și am văzut că Și- știa și chili și piper. Da, n-am văzut și biscuiții erau iuți. Mama, asta e foarte iute. Și asta e samosa. Care e tot un ciunghi. Și e la fel, umplut cu legume și foarte picant. Dacă ai pe smetea. Da, și asta are pe smet. Și aia n-are. Ah. Așa e umplută cu cartofi și legume. Ah, ok. Și are doar legume. Bine, Da. și ardei, bineînțeles. Dar asta are, așa, cartofii zdrobiți. Dar așa sunt foarte gustoase chestiile alea ei, pentru că se vede că folosesc multe condimente și le iuți. Simți gustul la prima mușcătură și pe aia nu mai simți nimic. Alea mi se pare că nu sunt așa, doar un Nu, pic da, sunt un picante, pic. dar astea sunt super iuți toate, și samosa și roti ăla cu legume. Chiftelele astea poți să le mănânci pe alea, nu iuți. Pe astea nu știu cât am dat, puțin, oricum. Păi asta a fost 450 și cu 250, nu, cu 100. Cred că am dat în jur de 600 de rupii pe toate astea. Da, exact, Adică 150. vreo, 8 lei. da, cam 8 lei. Uai, uai. De ce dacă tu la asta faci așa care Da, am găsești ridicat? bucăți care ai chestia. Găsești bucăți de Da, ardei? bucăți de și chili. Fulgi Da. ea și sunt foarte mari. Știi, când muști din ăla, te s-a umplut gura de iuțeală și gâtul așa, că rămâne pe gât, ai chestia, știi, nu trece. Da, în prima zi, când am încercat mâncarea lor, tot așa, mi-am luat niște samosa. Și că eram noi dornici să încercăm. Și după aia am luat așa o arsură pe stomac. Că nu suntem obișnuiți. Adică, ok, și mie îmi place să mănânc un pic picant, dar un pic picant. Și oricum diferă picantul ăla de la piper, condimente, față Da. de picantul ăla din chili. Că simți că ți amărțește gura, gâtul, tot, nu mai simți nimic, niciun gust. Mai au și cu pește. Da, n-am încercat cu pește și mai au și cu carne, nu?
așa famosa și... Da, au și cu pui. Dar n-am încercat-o, că noi nu mâncăm carne și nici cu pește nu prea sunt foarte tentat să încerc, că nu știu ce pește e înăuntru. Da, e bună și mâncare de pe stradă, adică Da, e foarte gustos. care vând ei pe marginea străzii, de pe stradă, de pe jos. Da, la fiecare colț de stradă găsești tot felul de Da. gherete, cum să le zic. Unde gătesc, acolo gătesc. Și de dimineața până seara le găsești. Da, Le tot fac într-una. Erau calde când le-am luat. Da, erau calde bine. Da. O să încheiem acest vlog aici. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și azi și ne vedem în următorul vlog cu safariul. Țineți-ne pumnii să vedem cât mai multe animale.